Uitați cum moare, uitați cum moare. O să moară, o să moară, o să moară. Haide! O să moară, o să moară, o să moară! Moare! Uitați cum moare, uitați cum moare! Suntem aici cu domnul. Am luat și noi o pauză, că după atâtea scări și sărituri am obosit și bine, și noi sucurile astea cel mai bune de pe planeta românească și mai mergem să dăm niște scări. Bun, cam acesta a fost vlogul de astăzi. Sper că v-a plăcut. Ții cu Gabriel aici. Și nu uitați de un like și un subscribe pentru bestiile astea. Și ne vedem săptămâna viitoare, poate la niște clipuri noi cu miciulețele. Hai, vă salut!